Înainte de a începe acest videoclip, vreau să vi-l prezint pe prietenul meu minunabil, pe nume Slav Manguz. Are un canal de YouTube cu diverse topuri și chestii, sunt destul de interesante, zic eu, adică gen top mașini, chestii despre fotbal. Nu mai știu exact toate videoclipurile, dar știu că sunt destul de interesante, adică chiar te țin acolo, gen să te uiți la ele. Și da, aveți linkul de la canalul lui în descriere, arătați-i și voi puțină tandrețe. Eu încă știu că vă pricepeți la asta foarte bine și da, haideți să-i dăm drumul la videoclip. OBS-ul este un program minunabil de filmare care a decis să nu înregistreze primele câteva secunde bune din videoclip și eu trebuie să vă țin aici ocupați. Minunat. Mă rog. În timpul ăsta eu vorbeam despre oamenii care mă judecă că, vezi, Doamne, nu e bine să iei numai 2 stele la ori și 50% sau că nu atac bine sau că sunt slab și etc. etc. Și să vă uitați atenți la atacurile astea, ok? Hai, enjoy! Partea al dracu, nu mi-a plăcut. Nu eram nici foarte lucid la ora aia, sincer să fiu. Că am atacat foarte, foarte de cu seară. Cine e în clan știe, mă înțelege, poate să lase un comentariu în care să spună treaba asta. Bun. Și aici avem trupele noastre, trupele lui, din CC. Mă gata într-un poison și omorât de către wizardii mei din CC. Le mulțumesc mult celor care mi le-au donat. Apreciez foarte, foarte, foarte mult. Wallbreakerii mei, unul cu aproape zero viață. Și celălalt cu full. S-au dus să distrugă zidurile, să facem loc spre TH. Golimii mei super, super deștepți au ales să se ducă în centru acolo, în loc să se ocolească baza, cum ar fi făcut. Uite cum a început să facă acest P.K. inițial. Un foarte mare PSYCH! Dar care s-a întors. Nu știu ce l-a trăznit să se întoarcă, dar toască e bine. Cel de-al doilea P.K. în schimb n-am mai avut atât de norocos să se ducă tot în centru, dar am avut grijă de cel din centru să-l mențin acolo cu un heal spell, cu chestii de genul. Și mă rog, pe aici deja îi lasem TH-ul. Am pus toți Wheezy. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Și am zis că bă, hai că tot tanchează, hai să pun Wheezy să facă treabă. În centru mai aveam un golem. Ah, mi-au murit niște wizi. Acum erau golemiții. Ui, amititei, drăguți. Primul PK e pe cale să moară. Băi, și efectiv în momentul ăsta nu înțeleg. Deci mai aveam o grămadă de spart. Și PK-ul meu deja murise. Deci nu înțeleg cum am reușit să mai dau full. Dar chiar cum ar fi reușit. A tancat până în cel mai potrivit moment acel golemit. Și au reușit să scoate Wizard Aurul. Și mai decât mortarul scos chiar acum. Perfect. Uadadadadada. Și pe, deja de aici mai e foarte, foarte puțin. O baracă și gata. 100%. Foarte, foarte easy. Și am ieșit și fără barba ranking. Foarte, foarte, foarte tare, pentru că este la upgrade către level 9. Da? Foarte tare. Foarte, foarte tare. Bun, următorul număr pe care l-am atacat. 6, pentru că restul aveau deja luate stele. Numărul 6 iarăși am luat un 30%. 3 stele, 100%. Foarte easy baza, era rush, atâta că avea lucrurile astea de pe lângă puse destul de departe și mă forțau să vin cu trupe de la o distanță cam mare și asta era nașa. Dar, na, se mai întâmplă. Aici mi-a plăcut o fază. Cum s-au plimbat, cum s-au alergat. Golemuș cu barba ranking-ul a fost foarte tare. Pe că ei mei foarte deștepți, efectiv au ocolit toată baza. De nici măcar unul din ei n-a zis, bă, hai să trec prin mijloc. Nu, nene, ocolim tot, da, amândoi, știi, ca să fie treaba. Foarte, da.
De mare angajament. Mă rog. Și, deci da, ați văzut, deci tu, ăla care, deci nu numai tu, că astăzi mai mulți care îmi toți puneți că joci slab, că nu știi să joci, lasă-te. Nu. Am luat 6 stele, să te cezi din gurică, ok? Din guriță, ce vreți voi. Nu mai spuneți că sunt slab, ok? Oricum degeaba spuneți, gen, eu joc numai când filmez și chestii și nici când filmez nu dau, nu-mi dau toată silința. Da. Gen, na, mă rog. Oru, până acum o oră era miraculos de bine, era 28 la 13 sau ceva de genul, iar acum este 28 la 27 și oamenii ăștia mai pot, ne mai pot lua foarte ușor astea două stele și să ne depășească. Iar asta o să fie shitty rău de tot. Noi trebuie neapărat să mai luăm o stea la unul dintre astea două. Cred că cele mai mari șanse le avem să ne luăm de la numărul 2. Dar nu prea mai are cine să atace. Uite, 3-ul de la noi ar putea să mai încerce, să-și încerce norocul la 1 de la ei. Dar nu cred că o să reușească. Dar totuși 3 stele e cam greu la baza asta. Of, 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 doamne. Nu e de bine. Deci dacă nici ori o să nu-mi iau resursele, o să fie nașpa, frate. Nașpa. Uite. Ce warlog-a? What? Arată destul de bine warlog-ul. Da, totuși din 13 jucate, numai 6 câștigate, mai puțin de jumătate. Da, bună, e jumătate, știi? Dar asta am putea să-l câștigăm, frate. Da, oameni, cam s-a făcut cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut și da, ne vedem data viitoare. Hai să strângem cât mai multe like-uri posibil, ok? Ciao!